Culege-mă din picături de stele, atinge-mă, sărută-mă cu ele, risipește-mă sub ultimele ploi, învață-mă să le împart la doi. Ia-mi trupul în visări cu tine, respiră-mă cu gândurile pline, privește-mă cu palmele deschise, adună-mă din mângâieri promise și fii a mea cât ține orizontul, de parcă cerul ne-ar permite totul, de parcă am putea pluti mereu și niciun drum vreodată n-ar fi greu. Cunoaște-mi fiecare dor, arată-mi despre tine orice zbor. Pe urmă, strânge-mă aproape și povestește-mi-le iar pe toate. Atinge-mă cu aripile zeci și poartă-mă cu tine unde pleci. Iubește-mă cum nu-ți mai amintești și lasă-mă să fiu